Salutare tuturor și bun venit la primul episod din Miercurea în 3 minute, show-ul în care încerc să explic ceva în fiecare miercuri, în 3 minute sau mai puțin. Astăzi voi discuta despre profilurile de culoare și importanța lor. Mă simt foarte funk azi, așa că hai cu muzica! Să vedem dacă reușim sub 3 minute. Start cronometru! Profilurile de culoare sunt ceva ce aplic chiar acum în timp ce înregistrez. Deci ce e un profil de culoare? În câteva cuvinte, el încearcă să-ți arate uite cele mai bune setări pentru portrete, uite cele mai bune setări pentru peisaje și așa mai departe. Ceva foarte popular este să înregistrezi cu un profil foarte plat de culoare sau log. Pe Canon îi spune C-log, pe Sony îi spune S-log, Panasonic, Babardam și așa mai departe. Uite cum arată inițial. N-arată foarte bine, e foarte desaturat, n-are contrast aproape deloc. Dar avantajul la a folosi log este că în aceeași imagine poate captura mult mai bine atât detaliile, cât și cerul, cât și umbrele și așa mai departe. Adică într-o propoziție are dynamic range mai bun. Ce e dynamic range? Păi, când te duci afară și privești în jur, ochiul tău poate vedea atât cerul foarte bine, cât și umbrele foarte bine. La camere situația asta diferit. Pe scurt, cam mai de ales. Fie expui cadrul pentru zonele umbrite, fie pentru cele luminoase, precum cerul. Dacă expui pentru umbre, cerul va arăta foarte alb. Dacă expui pentru cer, umbrele vor arăta foarte întunecate și nu prea e ceva ce ne dorim. Asta înseamnă că camera respectivă are un dynamic range mai slab. Camerele cu dynamic range bun îți oferă atât expunere pentru zonele luminoase, cât și cele întunecate în mod egal, nu mai ai de ales. Cu cât o cameră are un dynamic range mai bun, cu atât aspectul final redat va fi unul mai cinematic. De asta, camerele de cinema sunt atât de costisitoare. Ele au un dynamic range foarte bun, mult mai bun decât DSLR-urile, mirrorless-urile, telefoanele. Și acum uite ceva foarte interesant. Dacă camera ta nu are profil log, fă ce am făcut eu. Caută pe net puțin și o să vezi că ai două variante. Ori îți creezi tu unul, ori îți descarci unul. Pentru aparatul meu există deja unul, se numește CineStyle de la Technicolor și îmi permite să-mi duc imaginea de la asta la asta. Sau de la asta la asta. Menționez că nu este un profil log adevărat, dar tot arată foarte bine. A doua variantă este să te duci la aparatul tău, în profilurile de culoare și să dai saturația la 0, contrastul la 0, sharpness la 0, totul la 0 sau cât mai mic posibil. După care, în postproducție, poți să scoți ce e mai bun din ceea ce ai deja. În opinia mea, arată mult mai bine decât un profil normal de culoare, are un aspect mai cinematic și chiar îmi permite să capturez, în același cadru, lucruri pe care înainte pur și simplu nu le puteam captura decât în două cadre diferite. Deci, dacă camera ta trage log, fă asta. Dacă nu, simulează un profil log cum am făcut eu. Asta a fost tot pentru astăzi. Mulțumesc foarte mult pentru vizionare și sper că ați învățat ceva nou. Dați un like dacă v-a plăcut clipul, subscribe pentru mai mult conținut ca acesta și ne vedem săptămâna viitoare. Ciao!